Eu am avut o copilărie foarte frumoasă. Deci, eu sunt acel copil care s-a născut încă în Uniunea Sovietică, din acei dinozauri, care, ca tare, își doreau foarte mult să ducă la școală atunci moldovenească, nu? Să învețe în română, dar nu a avut această posibilitate. Pentru că, ca tare, eu am crescut în orașul Tighina, Bender, și, bun, nu chiar în centru, dar așa mai în partea spre raionul Caușeni, satul Ghisca, dar nu am avut noi posibilitate. Era numai o școală pe tot oraș. Deci, din 20 de școli, numai o școală era în limba maternă. Și mama mă învăța acasă să vorbesc limba, să scriu, să citesc. Cred că o posezi foarte bine. Da, mulțumesc frumos. Deci, Eminescu și toate, deci mămica m-a învățat.